Ok, bună ziua! Bine ați venit la seminarul online organizat de Global Payments împreună cu partenerii noștri, firma de avocatură Peterca & Partners. Ce vom încerca să discutăm azi provine din provocarea pe care, să zic, toți dintre noi o avem, respectiv cum va arăta noua economie sau cum arată deja și care ar fi, să zic, oportunitățile de afaceri pe care le identificăm. De asemenea, care ar fi aspectele, hai să zicem, legale în mediul de afaceri în situația curentă. Și nu neapărat în situația curentă, cât în perioada următoare, pentru că economia va suferi să zic, o schimbare. Sperăm ca schimbarea să fie în bine și ne-am dorit astăzi să vă prezentăm un serviciu inovator pe care Global Payments l-a lansat de curând în piață, pe zona de online. Și aici colegii mei, Ionela Mitran și Iulian Marinescu, vă vor prezenta și demonstra, să zic, soluția, care sunt funcționalitățile, cum se poate utiliza, cum puteți intra în posesia ei, care ar fi beneficiile. Iar în a doua parte a seminarului online, partenerii noștri de la firma de avocatură Peterca, respectiv Cosmina Aron și Ioana Sebestin, vă vor ajuta sau ne vor ajuta să înțelegem care este cadrul, să zic, legal la momentul azi în România. Rugămintea către dumneavoastră este să folosiți link-ul pe care îl aveți la dispoziție pentru întrebări, iar pe măsură ce acestea vor fi disponibile, le vom răspunde fie pe parcursul prezentării, fie la final. Și acum aș vrea să intrăm direct în subiect. O să o rog pe colega mea, Ionela Mitran, să prezinte, să zic, serviciul pe care l-am lansat de curând în piață, pe zona de online și care e o oportunitate de business pentru dumneavoastră.